cu Alba, dar a trebuit să ucid pe ea. Da. Cea mai frumoasă victorie este atunci când reușești să câștigi cu un gol, cu două, adversarul plânge și tu te bucuri. Același lucru s-ar putea să se întâmple invers. Cert este că echipa a jucat bine, dar nu foarte bine cum mi-aș fi dorit. Au fost momente în jocul de atac, mai ales unde am greșit mult, și atunci am primit goluri ușoare. Trebuie să felicit echipa pentru că a câștigat. Este o zi frumoasă astăzi, este o sărbătoare și fiecare și-a făcut un cadou de aceste zile frumoase de flori și la mulți ani celor care sunt sfinți astăzi. E un cadou și pentru noi? Și pentru mine, dar mai puțin obișnuit, dar este o sărbătoare. A fost la ultimul 7 metri ce executat de Maria. A fost cu dedicație pentru Doina asta? Nu știu, a vrut ea cu dedicație, poate, dar se pare că i-a scupat mingea din mână la piruetă și a dat pe lângă poartă. Momente bune, momente mai puțin bune, unele foarte bune, dar nu suntem constanți. Asta și explică de ce poate lumea își dorește mai mult de la această echipă sau de la echipele de handball din Timișoara, dar depinde de o finanțare adevărată, pentru că sportul de performanță în ziua de azi înseamnă mulți bani și, bineînțeles, cu cap cheltuiți, o bună organizare, un management, cum ne place să spunem noi acum, al handball-ului, al clubului, al secției, al sportului în general.